de cursul unei slăbiciuni de-a mea, și anume sunt curios, citind și eu mult despre islam, despre profet și despre Arad și despre turci, m-am gândit să mă lămuresc cu anumite lucruri, invitându-l pe muftiul Iusuf Murat, este muftiul al cultului musulman din România, și am anunțat la mine pe Cristoiu TV. Cum să zic, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Am o problemă la preoți, ai o adresare, cum e, preasfinția ta, noastră, cum vă zic, domnul muftiu? Domnule muftiu e simplu. Noi domnule, există domnule muftiu? Da, așa se, eminență, domnule muftiu, aceasta este... Eminență. Formula, noi suntem oameni modești, maestre, dacă îmi permiteți, suntem oameni modești și este suficient să ziceți domnule muftiu, formula de adresare cea mai corectă și pe care o accept eu și vă rog să o adresați este cu domnul, fără eminență, pentru că suntem toți egali în fața lui Dumnezeu, indiferent de statutul pe care îl avem, fie el social, fie el politic, fie el economic. În fața lui Dumnezeu toți suntem egali, iar faptul că azi suntem într-o anumită funcție, azi avem un anumit statut social, când vom merge în fața lui Dumnezeu, vom merge ca toți oamenii simpli. Am văzut câteva interviuri de-a noastră, de ce folosiți formula Dumnezeu și nu Allah? Pentru că este unul și același. Orică îi spunem Dumnezeu, orică îi spunem Allah, orică îi spunem God, orică îi spunem Tanrı în turca veche, este unul și același. După părerea mea, noi nu ar trebui să ne axăm pentru felul cum îi spunem Dumnezeu sau Allah în orice limbă. Pentru noi, mai important, consider că este cum credem în Dumnezeu, ce facem pentru a primi răsplata lui Dumnezeu, pentru dacă noi într-adevăr respectăm principiile lui Dumnezeu, pentru ce am fost noi creați, scopul creierii noastre. De aceea consider că este mai puțin important cum ne adresăm noi bunului Allah sau bunului Dumnezeu. Faceți o concesie nouă creștinilor vorbind de Dumnezeu și nu de Allah, sau puteți să spuneți la fel și când vă duceți în Turcia, tot Dumnezeu ziceți? Nu, de exemplu, bineînțeles, este foarte important când comunici cu persoane, de exemplu, când comunici în limba română și vorbești despre islam, să spui Dumnezeu, pentru că în română Dumnezeu este... Am înțeles, deci nu e o concesie. Nu e o concesie. Deci Dumnezeu, așa îi se spune lui Allah în limba română. Cum Allah tradus în engleză este God. Deci e firesc. Allah este un cuvânt în limba arabă, el este acceptat, adică se folosește și în limba turcă. A fost, de exemplu, în turcă s-a mai folosit și cuvântul Tanrı, care are același înțeles tot de God, tot de Allah. De aceea nu trebuie să rămânem strict, domnule, de ce îi spune Dumnezeu, de ce îi spune muftiul Dumnezeu, de ce nu îi spune Allah, pentru că repet, important, după părerea mea, este cum îl concepem noi pentru Allah, care este scopul creierii noastre, cum credem noi în Allah. Bun, am avut un dialog cu preotul de la parohie, de la Biserica Hilăstrău, și a venit în sutană, că era neagră. Veșmântul ăsta ce înseamnă? Veșmântul nostru este unul simplu, nu trebuie neapărat... De ce e așa? Are ce simbol? N-are o anumită simbolistică. Noi îl folosim la evenimente oficiale, de exemplu, astăzi vin de la un eveniment oficial, la slujbe, dar, de exemplu, putem să facem slujbele, putem să oficiem și slujbele și fără acest veșmânt. Adică dumneavoastră sunteți cum ar faceți parte din cler. Exact, facem parte din cler. De-aia aveți asta, dar credinciosul nu are. Credinciosul nu are așa ceva. Deci are imamul și dumneavoastră. Are imamul, sunt cei care au studii religioase, care sunt numiți ca și imami, dar, repet, pentru în fața lui Allah trebuie să mergi cu sufletul curat când îți îndeplinești rugăciunea, nu prin acest veșmânt ești într-un fel mai presus față de ceilalți enoriași. De aceea, noi suntem toți egali în fața lui Allah. Desigur că pentru noastre lucrurile
care să vă întreb eu sunt banale, dar pentru telespectatori care sunt în mare parte creștini, unele lucruri sunt noutate. Bun, care e deosebirea între muftiu și imam? Ce e muftiu, ce e imam? Facem așa o lecție, da, în Wikipedia. Haideți să vă spun. Imamul este acea persoană care oficiază slujbele, care are studii religioase terminate. Diferența dintre imam și muftiu este pentru că muftiul poate să dea și verdicte religioase. Adică poate să dea fetva. Sunt niște verdicte pe anumite subiecte, da. Să-și pună punctul de vedere, cum erau înainte cadii, se adunau și dădeau aceste verdicte despre... Nu mai aveți cadii. Nu mai avem, a fost până când? Păi a fost până în al doilea război mondial. Am avut și noi la Constanța, am avut tribunal specific pentru musulmani, pentru comunitatea mahomedană, cum se spunea. Da, pe vremea, adică te duceai ca musulman la cadiu. Da, la cadiu, când se oficiau cununie religioasă, când erau anumite probleme între musulmani, cadiul, știți foarte bine, era acel judecător care îi spunea punctul de vedere și dădea sentința, conform, bineînțeles, șariei. Conform șerie. Legislații islamice, exact, care la fel are Coranul ca bază, are tradiția profetului Sunna, după aceea are ijma însemnând unitatea unor învățați, după aceea comparația, căiasul. Da. Sunt mai multe, cum să vă explic, sunt mai multe criterii pentru a putea da un verdict și se face o comparație. De exemplu, dacă nu găsești subiectul în Coran, da, asupra căruia vrei să dai un verdict, se justifică prin comparație, sau cauți în relatare, vezi în consensul celorlalți învățați, în ijma, după aceea vezi în comparație. Deci se ia în ordine. Muftiul are această capacitate de a veni în ajutorul enoriașilor, credincioșilor musulmani, de a da verdicte, dar la fel și el este un teolog, are studii teologice și aceasta a fost într-un fel organigrama comunității musulmane din România și nu numai, felul cum a fost ea organizată, întâi muftiul fiind șeful comunității musulmane, având aceste... Ar corespunde la noi cu ce? Cu arhiepiscop, cu mitropolit? Nu, încerc să... Da, sunteți totuși un cler. Da, suntem cleri, bineînțeles. Corespunde cum ar veni și cum este la dumneavoastră Patriarhul Bisericii Ortodoxe. Patriarhul? Da, este cel mai mare grad în religia... Grad este... Că muftiatul pot fi mai multe într-o țară. Da, bineînțeles. De exemplu, în Bulgaria sunt mai multe muftiate, dar există un baș muftiu, adică un muftiu asupra tuturor. La fel, în Turcia sunt mai multe muftiate. Sunt mai multe și există un șef al tuturor muftiilor, care se numește în limba turcă Diyanet Şerbaşkanı. Deci muftiatul ce-ar fi? O comunitate sau o zonă? Muftiatul este o organizație, o entitate juridică, care administrativă, care se ocupă de problemele comunității musulmane din țara respectivă. Și ele pot fi într-o țară mai multe sau mai sau una, ca la noi? În funcție de numărul de credincioși. De exemplu, noi până în cel de-al doilea război mondial am avut 4 muftiate, iar muftiatul principal era la Tulcea. Da, am avut, acum, dacă și iertați-mă, intru în domeniul nostru în istorie, am avut Cadrilaterul, am avut muftiat la Pazarcic, la... Da. Iar șeful acestui este muftiul, care e un person, e o față religioasă. O față religioasă. Deci... Și imamii sunt, și ei sunt, și ei reprezintă partea religioasă a comunității. Dar imamul are numai o moschee. Imamii, da, slujesc la o moschee, la o anumită moschee. Imamii numiți dumneavoastră? Da, sunt numiți de noi, de către muftia, de mine, da, ca persoană. Da. Și... Mai există, am mai întâlnit termenul muezin la cei? Muezinul este cel, dar noi nu avem în această organigramă, muezinul este cel care exercită chemarea la rugăciune. De exemplu, primul muezin al religiei islamice a fost Bilal Habeşi. Da. Avea voce bună. Da, a lăsat să fie mulțumit de el. Exact aici vreau să ajung. De obicei, muezinii sunt
De fapt, se caută ca muezinii să aibă o voce foarte bună, pentru că ei, la rândul lor, când citesc chemarea la rugăciune, este foarte important să aibă această voce, care este un dar al lui Dumnezeu. Să ai o voce bună este un dar cu care te naști, o înzestrare de-al bunului Dumnezeu. Am văzut în multe seriale, și turcești din perioada islamică, de câte ori pronunțau numele lui Mahomet, și este o formulă pe care o spui imediat? Da, când spui profetului Mahomet, trebuie să spui pacea și automat ești obligat? Automat. Pacea și sunteți obligat? Da, pacea și binecuvântarea lui Allah fie asupra și lui. Și la un interviu? Adică, sallallahu alaihi wa sallam. Și la un interviu? Da, imediat, pacea și binecuvântarea lui fie asupra lui. Sunteți obligat. Am văzut în cărți despre islam. Haideți să vă spun, nu este o chestiune obligatorie, face parte din tradiție. Deci, ca să distingem foarte bine, un musulman, când spunem că un musulman este obligat să spună, trebuie să avem la bază exact ce vă spuneam, Coranul. Tot ceea ce spune Coranul, ești obligat să-l faci. Da? Tot ceea ce spune Coranul, ca musulman, trebuie să-l, ești obligat să-l faci. Cuvântul obligat îl folosim doar când avem argumente din Coran. Doar din Coran. Dar când pe partea cealaltă este o tradiție, este o chestiune de a face bine, pentru că e profetul nostru, îl acceptăm ca și profet, credem că este și credem că este profetul nostru și este ca o chestiune de laudă, de mulțumire, pace, doar îi spunem pacea și binecuvântarea lui. De fiecare dată când am văzut, da, se și băteau cu pumnul la inimă. Sunt anumite gesturi care sunt mai spre extremă, din păcate. Am înțeles, dar nu e obligatoriu. Încă o dată, credința, eu cum văd credința? Credința, felul cum te manifesti, te-ai manifesta în societate, felul cum te împorți, felul cum practici religia, după părerea mea, este în sufletul fiecăruia dintre noi. Nu ar trebui să, domne, să ies în evidență, eu sunt un bun credincios, eu trebuie să mă manifest într-un alt fel, eu trebuie să mă comport într-un alt fel, eu trebuie să mă rog într-un alt fel. În conform credinței noastre, între noi, între mine ca și credincios musulman și bunul Allah, nu intervine absolut nimeni. Nici muftiul, nici imamul, noi doar ne rugăm către bunul Allah. Nici profetul nu intervine, ca să știți. Deci este o chestiune directă, o legătură directă, fără intermediari, fără a interveni. Eu am citit o carte în engleză, după Kindle, despre Umar, al doilea calif. Calif, da, Umar. Și nu, era practic imposibil de citit, că la fiecare când scria numele Mahomet, era în paranteză. Da, de exemplu, la calif, când spunem despre calif, despre Abu Bakr, despre Umar, despre Osman, spunem Allah fie mulțumit de el. Despre Aisha. La fiecare e o formulă. E o formulă. Aisha cine era? Aisha este soția profetului. Când spunem Allah fie mulțumită de ea. Adică o chestiune de... de adresare, cum este la, când spunem, domnul, sau cum ați văzut, eminență, excelență. Am înțeles. Înțelegeți noastră? E o chestiune, dar nu e obligatoriu. E o chestiune de respect. Repet, când spunem obligatoriu, trebuie să vină, să avem ca sursă de bază Coranul. Ele fac parte din tradiția, pentru, din tradiția profetului. Iar aceste cuvinte de preaslăvire, de preamărire, vin, fac parte din tradiție. Câteodată suntem oameni, putem să uităm. Dar poate să ne scape când spunem numele califului sau când spunem numele profetului. De aceea nu păcătuim. Dar când nu faci ceva obligatoriu conform Coranului, atunci e păcat. Aici ar trebui să distingem. Spuneți-mi, hai să ajungem, cum văd, de ce musulmanii totuna cu islamic și... adeptul religiei islamice este musulman. Religia este religia islamică. Aha, deci da. Deci nu putem vorbi de o religie musulmană. Nu, religia este religia islamică. Că, adeptul acestei religii este musulman. Musulmanul este cel care practică principiile religia islamică, islamului. Am înțeles, da. Ați înțeles? Aici, din păcate... Dar se formează și mahomedan. Da, vă întreb, nu... Da, repet... Mahomed este un fel de îndrumător al acestei religii. Este cel care a primit... Dar de regulă musulman, e bine să spun. Adeptul religiei este musulman. Religia islamică, eu sunt musulman. Nu, musulmani în România. Bun, ajungem. Musulmani în România. Da, musulmani în România. Comunitatea. Ce categorii sunt? Nu să răspundeți de toți. De întreaga comunitate musulmană. Din punct de vedere... Prima întrebare. Vă rog.
ca să răspundeți de ei, trebuie să vină să vă recunoască? Poate e unul musulman și nu vrea să vă recunoască. Da, e posibil? E democrație. E posibil? E firos. Da, e posibil. Sunt credincioși care se roagă, care sunt musulmani și care nu mă recunosc numai ca persoană, dar e vorba și nici de instituție, de instituția muftiatului, care este o instituție care ar trebui și... Dar la moschee se duc. Da, la moschee se duc, se roagă. Sunt unii care nu recunosc această instituție. Sunt unii... Ea este instituție tradițională sau este modernă? Nu, este o instituție tradițională. Este de când s-a format statul român modern. Este... În român, nu, dar în alte state... Au fost și în toate statele sunt muftiate, nu numai în Turcia, și în țările islamice sunt muftiate, sunt muftii, în limba arabă se numește Darul Ifta, este cum ar veni locul unde se dau verdicte, fetua de aici. Da. Vedeți noastră, dar trăim într-o țară democratică, pentru asta ne-am luptat, nu în 90 sau... strămoșii noștri, bine, eu eram copil atunci în 90, pentru acest ideal s-au jertfit, pentru a promova valorile democrației și în țara noastră. E firesc să nu ne acceptăm. Deci suntem în România musulmani. Deci, să vă cum îi recunoașteți că vă recunosc muftiat? Nu, în primul rând, cum este comunitatea musulmană din România? Cam cât sunt cu toate? Conform ultimului registru, suntem undeva 58.000. Da. Puțin peste 58.000. Povestiți-ne ceva... Cine sunt musulmani din România? Sunt? În primul rând sunt musulmani, dar nu vreau să se creeze o stare de neînțelegere. Categoriile. Sunt musulmani care sunt pe aceste meleaguri, care trăiesc pe aceste meleaguri în 1260. Încă de mai bine de 9 secole. Spuneți-ne ceva pentru istorie, apropo de istorie. De când sunt ei? Primul musulman care a venit a fost pe timpul selciucizilor, deci înainte de Imperiul Otoman, a fost călugărul Sarus Altuk, al cărui monument, al cărui mormânt se află în Babadag, județul Tulcea, în orașul Babadag, unde se poate vizita. Este de la 1264. Cu mult înainte de Osman, înainte chiar de Muntemeirea. Pe perioada, v-am spus, în timpul imperiului selciucizilor. Da, el a venit din Horasan, a fost un călugăr, a fost pregătit, format la Horasan, la școala din Horasan, o școală foarte puternică din punct de vedere teologic, foarte importantă din punct de vedere teologic în acea perioadă. Cuprindea o parte din Iran și o parte din Afganistan. Exact. Ce frumos era Afganistanul. Da. Și după aceea au venit la noi și au răspândit acea... parte de toleranță a islamului, de respect față... Au fost un fel, iertați-mă, cum a venit apostolii sau au fost numiți, puși aici de bizantini? Au fost trimiși, nu au fost ca și apostolii, nu putem să-i comparăm ca apostolii. Trimiși de bizantini sau de... A fost o înțelegere între selciugiți și bizantini în perioada respectivă. Aveau și misiune militară. Da, aveau și o misiune militară. El a venit cu câțiva pe lângă el, Sarus Altuk, fiind un călugăr, a venit cu 70 de persoane în zona Dobrogei, v-am spus, actualmente în orașul Babadag, în partea de nord a Dobrogei, și s-au așezat pe aceste meleaguri. De aceea, de acolo am plecat, de la comunitatea musulmană istorică. Noi suntem pe aceste meleaguri încă de pe acele vremuri. Încă din 1262, s-a numit. De aceea spunem, existența islamului în România nu este... din perioada comunistă sau interbelică. Este mult mai veche, este chiar înainte de venirea otomanilor, de cucerirea Dobrogei. Și apoi au cucerit otomanii Dobrogea. Dobrogea, țara românească. Și noastră tătare, cum ați ajuns? Noi am venit după... sunt mai multe date. De exemplu, eu am studiat despre rudele mele, au venit în țara noastră când a fost răscoala în Rusia, în 1683-84. Da. Sunteți tătar. Eu sunt tătar crimean. Din Crimea, știu că era de treabă. Da. Aia care erau așezați, l-au ajutat pe Ștefan cel Mare, știu. Noi suntem tătari crimeni, comunitatea... Și de acolo, dumneavoastră, ați plecat... Da, strămoșii noștri din diferite răscoale... Cine v-au alungat? Rușii? Mă rog, nu. Da, aia, rușile pe vreme. Da, din păcate, ca și comunitate, am avut... parte numai de asemenea lucruri. Am avut și acel genocid din 18 mai 44. Strămoșii noastre sunt de pe când?
V-am spus, ai ca a și studiat. Familie 1684. De atunci? De atunci sunt... Ați venit de acolo? Am venit din Crimea. Mai aveți pe acolo rude? Nu. Nu mai. Ați mai fost în Crimea? Am fost înainte de 2014, bineînțeles, am fost de 2-3 ori. Noi, periodic, ca și comunitate, ca și Uniunea Tătarilor, Uniunea Democrată a Tătarilor Turco-Musulmani din România, pentru a comemora surghiunul, acea... Știți foarte bine, acea evacuare forțată, mergeam în Crimea. Din 44. Da, din 44, da, al lui Stalin mergeam și ne rugam... Deci atunci a fost un moment când a fost, când v-au pedepsit. Da, ne-au pus în vagoane și ne-au trimis în Siberia, în Uzbekistan. Și unii au venit și aici. Nu, noi am venit înainte de surghiu. Am înțeles, deci, deci există acești musulmani care sunt fie tătari, fie turci, de pe vremuri. De pe vremuri. Și mai sunt și o mică comunitate, foarte mică, de albanești musulmani. Da. Albanești musulmani. Bun. Ei sunt mai aproape de Imperiul Otoman, pe timpul Imperiului Otoman. Când au intrat noi în posesia României, a Dobrogei, erați acolo. Nu eram acolo. Erați în Imperiul Otoman. Păi, oricum, știți foarte bine, atunci comunitatea musulmană, dar războiul de independență din 77, atunci comunitatea musulmană în Dobrogea era foarte numeroasă. Se vorbea undeva la peste 300-500 de mii, între 300 și 500 de mii de musulmani. Și aparțineați Imperiului Otoman. Aparțineam, ca și muftiat, avea legătură... De ce nu a spus niciodată problema secesiunii? Noi nu punem, asemenea că, apropo, sunteți ca în Ardealul. Nu, că lumea nu știe noi, că totuși n-a fost a noastră. Noi niciodată, comunitatea musulmană, cea istorică în mod special, nu o să pună problema, acest lucru vi-l spun... Să vă uniți cu Turcia. Dar nu cu Turcia, nu. Țara noastră adoptivă, care... Că suntem veniți într-un fel în România, da? Este România și va fi România. Noi am avut, și aici vreau să fac o mică paranteză, de exemplu, unchiul meu a participat la cel de-al doilea război mondial. Avem tot așa rude care au participat la ambele războaie mondiale, la primul război mondial, dar vedeți, dumneavoastră, noi suntem români. Suntem de etnie tătară sau de etnie turcă sau de o altă etnie, adepți ai religiei islamice, musulmani, dar ne considerăm români. Cam cât sunteți în Dobrogea? Aceste tradițional, cum ar veni. Da, 44 de mii, undeva la 40. Care și-au transmis religia din tată în fiu. Da, din generație în generație. Aveți și oameni care au plecat? Da, din sunt. Din generație? Da, nu, sunt. Din... Nu mai sunt musulmani, n-aveți cum. Care s-au creștinat? În comunitatea noastră nu, în cea tradițională nu. Nu găsim. Deci se transmite religia din generație în generație, din familie în familie. Dacă întâlnim foarte mult, foarte puține cazuri de tătar sau mai deloc sau de turc care s-a convertit la creștinism. Sunt cazuri nesemnificative. Vă confruntați ca și creștinii cu problema tineretului? Da, din păcate este o problemă nu numai a creștinilor, este o problemă a tuturor religiilor. Cum să ne adresăm tinerilor, să găsim soluții de a comunica cu ei. Știți foarte bine, din păcate, vedeți dumneavoastră, nu că sunt un conservator, dar și tehnologia aceasta vine și cu partea bună de a comunica, de a te adresa, dar vine și cu partea cealaltă pe care eu, sincer, cu care nu sunt de acord. În ce sens? Vin și povestesc despre religie, dar ei, intrând în contact cu, văzând ceea ce se întâmplă, încearcă să imite lucrurile care nu sunt, de fapt, corecte și contravin principiilor religiilor monoteiste. Eu consider că țara noastră, poporul român, este un popor care își respectă valorile religioase, comparându-ne pe noi cu celelalte societăți din Occident, cu celelalte popoare din Occident, încă cu ajutorul bunului Dumnezeu și sper acest tradiționalism, această spiritualitate a poporului să continue pe aceste meleaguri, pentru că, vedeți dumneavoastră, spiritualitatea
Dacă nu, nu avem spiritualitatea în sufletul nostru, nu putem nici să existăm. Ne poate chema Mihai Gabriel, dar dacă ne pierdem partea de religie, nu mai suntem acei practicanți. Există o discuție și a noastră în islam despre de modernizare, să atrageți tineri, să faceți discoteci, cum fac catolici. Nu e vorba de a face discoteci. Nu, de cum îi atrageți? Am încercat, de exemplu, când tinerii se distrau, da, când eu am fost și profesor, să merg să particip la evenimentelor, la petrecerile lor, dar acolo petrecerile să fie într-un alt mod, adică să organizez un concurs despre cunoștințe generale despre islam sau despre cultura și tradiția comunității noastre. Acest lucru îl făceam cât eram profesor la Megidia. Adică ei n-ar trebui să-și uite cine sunt, pentru că nu putem să le spunem, iertați-mă, tinerilor, eu nu puteam să interzic tânărului meu, Ahmed, să nu se ducă să se distreze, cum spuneți dumneavoastră, la discotecă. Nu era ideea că să face discotecă din moschee. Nu ajungem la așa ceva. Dar îi spuneam, tu, Ahmed, când te duci să te distrezi, să nu uiți că te cheamă Ahmed. Adică să te distrezi în limita principiilor religioase. Înțelegeți dumneavoastră? Pentru că eu dacă îi spuneam nu te duce la distracție, îi interziceam, el nu mai venea la moschee. De aceea trebuie să găsim o modalitate mai echilibrată de a comunica cu tinerii, de a-i atrage la evenimentele noastre, de a vorbi pe înțelesul lor. Metoda aceasta de abordare este foarte importantă, metoda noastră, metoda pe care o folosim noi ca lideri religioși, ca imami, este foarte importantă în a atrage tineretul în activitățile religioase pe care le desfășurăm. Este foarte important, iarăși după părerea mea, felul cum transmitem mesajele religiei noastre, pentru că vorbim despre religia noastră ca o religie universală. Islamul este o religie universală. Da. Cum transmitem partea aceasta către tineri, către, nu numai către tinerii noștri, către întreaga societate, cum suntem noi ca și exemplu în cadrul societății noastre. Toate acestea ar trebui să, pentru noi Coranul, pentru că aici vreau să ajung, este Constituția noastră. Este ghidul nostru pe care după care ne îndrumăm. De aceea, viața noastră ar trebui să fie în concordanță cu ceea ce este menționat în Coranul ce sunt. Deci avem, ați făcut foarte o bună imagine, musulmanii tradiționali din Dobrogea, da. În afară de asta, ce alte categorii de musulmani au venit? Nu putem spune. Avem comunitatea musulmană care au venit... Aia din tată în fiu. Da, avem comunitatea musulmană care a venit prin anii 70. Știți foarte bine, în perioada comunistă, Ceaușescu avea relații foarte apropiate cu anumiți lideri din țările arabe. Iată că datorită acestor relații foarte apropiate au venit foarte mulți la studii. Aha. În perioada după 67-70. Da? Deci în perioada Ceaușescu a crescut numărul musulmani. A crescut numărul musulmani, dar care veneau doar pentru studii și nu rămâneau. Sau foarte puțin se duceau, se întorceau sau își prelungeau studiile. După 90, ei și-au dobândit cetățenia și sunt la ora actuală la a treia generație. Și sunt musulmani? Sunt musulmani, bineînțeles. Sunt musulmani veniți din țările arabe. Nu sunt atât în Dobrogea. Nu, sunt peste tot. Sunt mai mult unde sunt centrele universitare, unde au venit ei să studieze. București. Deci cei care au venit, chiar la a treia generație, sunt musulmani. Sunt musulmani, da. Sunt musulmani care au venit, v-am spus, la studii, au rămas aici. Da. După asta a venit după anul 90. După anul 90 au venit musulmani din mai multe țări islamice, da? Nu numai din țările arabe, și au dobândit cetățenia și sunt acum la a doua generație. Și mai avem musulmanii care sunt musulmanii noi, cum ne spunem noi, convertiți la islam. Deci, conform recensământului, avem așa, 58.000 și nu știu cât de musulmani. 7.000 sunt musulmani români,
care s-au convertit? Care s-au convertit. Că mai mult femeile s-au convertit. Nu, domnul Cristi, da, s-au convertit datorită căsnicilor. Da. Sunt și dintre bărbați care s-au convertit, dar sunt, dacă s-ar face un studiu, nu este datoria mea. Dar invers avem? Nu prea avem. Sunt și bărbați, v-am spus. Sunt nu și care trec la creștinism. V-am spus, sunt cazuri foarte izolate. Mai foarte des plus. Este IV. Mai des este... De ce? Acum am văzut că peste nu peste tot în lume? Nu. De ce este mai ușor să treci de la creștinism la... De ce fascinează în alte părți ale lumii? Vorbim pe bun. Vedeți, noastră, eu am anumite principii. Când vine o persoană și îmi spune, domnule, eu vreau să mă convertesc la islam, în primul rând îl întreb ce l-a determinat. Poate îi se pare puțin, iertați-mă, puțin absurd, puțin ciudat, un muftiu sau... Eu personal așa fac, nu știu ceilalți colegii mei. Ce te-a determinat pe tine să accepti islamul? Pentru că să treci la o altă religie, să accepti o altă religie, nu se aseamănă cum în schimb eu astăzi veșmântul... Corect, trebuie să crezi. Trebuie să crezi în ceva, trebuie să ai ceva care te-a îndrumat. Ce ai citit despre islam? Despre Coran, ce anumit verse? Despre viața profetului, despre viața califilor. Înțelegeți noastră? Despre ce anume... Și de ce vin? Sunt nemulțumiți de creștini? Nu, ei veneau pentru adeverință de convertire. Le eliberam o adeverință de convertire, așa era atunci, așa se proceda, le eliberam o adeverință de convertire să-și schimbe numele, să preia numele de musulman. Aceasta este... Nu, care era temeiul credinței pentru care treceau. Aici vreau să rog, să explicați. Da, aici vreau să spun. Și întrebam... Domnule, de ce, ce ai acceptat, de ce ai acceptat islamul? Eu sunt musulman, mulțumesc lui Dumnezeu, sunt născut musulman, dar dumneata ești fratele meu, vei deveni. În primul rând trebuie să rostească cuvântul de mărturisire ca să devină... Am înțeles că e simplu. E simplu, e foarte simplu acela. Spuneți, nu e, da, că nu le spune. Nu, v-am spus, nu vreau să... Dar nu, că nu trece nimeni. Nici de prozelitism. De trei ori. Mărturisesc că nu există alt Dumnezeu în afară de Allah și mărturisesc că profet Muhammed este robul și trimisul lui Allah. Atât. Nu e botez ca la noi, e mai greu. Nu, nu. Deci religia islamică este foarte simplă. De aceea trebuie să fim foarte modești. Nu trebuie să... Bun. Care erau cauzele pentru? Care sunt cauzele? Sincer, în Occident. Din, da, sincer, din câte, cu câte persoane am stat de vorbă, nu mi-au dat răspunsuri foarte... științifice bazate pe anumite, anumite versete din Coran, bazate pe anumite întâmplări din viața profetului, bazate pe anumite întâmplări din istoria islamului, care i-a determinat să accepte religia islamică. Așa cum a spus și dumneavoastră, a fost mai mult o chestiune de a crede în soț, văzând că soțul practică. Înțelegeți noastră? Fiind și soț... Da, la noi, dar există în Occident multe cazuri din ăsta de tip care se convertește și chiar devine radical. De ce? Vedeți, noastră, este foarte important de la cine primește acest mesaj al islamului. Așa e. Este foarte important de îndrumătorul, de imamul, cum spun șeihul, care, de la care ascultă predica, de la care ascultă acele verdicte, de la muftiul de la care ascultă acele verdicte, de la interpretările pe care le face acea persoană despre islam. Din păcate, vedeți noastră, această radicalizare cu care suntem noi într-un fel... Mai puțin în România. Mai puțin în România. Care dar în Franța este. Mai multe țări din Occident, cu care suntem noi așa numiți musulmani, când se spune despre musulmani, sunt radicali. Nu. Este mesajul, cel care transmite mesajul. De fapt, islamul este religia păcii, este religia iubirii aproape lui. Exact cum sunt, deci, știți foarte bine, cele 10 porunci sunt peste tot, sunt și la noi. Islamul nu ne îndeamnă să ne ucidem aproape lui. Dar mă trebuie, deci, că și francezi la un moment dat pot la problemă de stat această creștere a numărului de, și chiar de radicalizare. Probabil că la unii chiar radicalizarea îi face să devină... Vedeți, noastră, eu am discutat, chiar am fost și la câteva dezbateri internaționale, în Occident nu există această organizare pe care o avem noi în România, în țările din Balcani, ca și muftiat.
Da? În Occident, organizarea comunităților musulmane se face sub anumite ONG-uri, organizații non-guvernamentale. Aha. Deci nu există o entitate juridică care are legături cu statul, iertați-mă, care să reprezinte întreaga Dar nu ați reprezentați comunitatea musulmană în fața autorităților statului, da. în raport cu statul. Da? Dar autoritate oficială asupra musulmanului nu aveți, decât sfaturi. Decât sfaturi, bineînțeles, și relația aceasta despre islam, despre predici, cum ținem predicile în moschei, imamii noștri fac acest lucru. Răspândim islamul în rândul comunității noastre, acel islam neinterpretat. Am înțeles, și ce ar însemna să vă recunosc pe dumneavoastră? Vin să înscriu la noastră? Nu, deci ei sunt musulmani, că mă recunosc pe mine. A, că nu contează. Nu este important. Dar se pot duce la moschee? Oricum, moscheile noi le cunoaștem ca fiind casa lui Allah. Deci sunt casele de rugăciune unde ne rugăm, sunt casele lui Allah. Nu este nici a muftiatului, nu este nici a vreunei fundații. Sunt sub egida, sunt sub administrația. De, repet, noi facem doar partea administrativă a comunității noastre. Noi încercăm prin felul cum explicăm islamul, felul cum transmitem islamul către, atât către adepții noștri și către cei care nu sunt musulmani, să transmitem acel islam pur, neinterpretat, acel islam care nu, în care nu regăsim acele idei radicale. Da, și spuneți-mi, deci această, acum apar în ultima vreme muncitori străini, sunt musulmani? Da, sunt foarte mulți musulmani. Ăștia care vin acum, deci am avea un alt val. Domnul Cristoiu, vă respect foarte mult și vă urmăresc cu foarte mare atenție. Din păcate, eu consider că am pierdut startul, ca și instituție, ca și guvern, ca și administrație, ca și entitate statală. În a veni în slujba acestor musulmani, România de acum evoluează. Noi. Din punct de vedere organizatoric, sunt foarte mulți, într-adevăr, muncitori musulmani care vin din țări asiatice. Ce facem? Unde își desfășoară, unde își vor desfășura slujbele? Ce imame avem? De aceea am sugerat, le-am sugerat, că noi partenerul de dialog cu guvernul este prin Secretariatul de Stat pentru Culte, să ne facem o strategie pentru fiecare județ în parte. Să ne facem o strategie în felul cum să administrăm, cum să facem lăcașuri de cult, să avem imam de-ai noștri să promoveze acel islam pur. Da, e foarte interesant ce spuneți. Lipsit de interpretări. Vin în toate județele. Sunt în toate județele. Sunt societăți comerciale care îi aduc în toate județele. Și scapă Noi trebuie să le oferim, vedeți noastră, ințele lor sunt obișnuiți. Noi trebuie să le oferim lor un lăcaș de cult. Ei se duc acum, se duc în stânga, în dreapta, dar noi ca și instituție, Secretaria de Stat pentru Culte ca și instituție, Guvernul României trebuie să facă ceva. Și ar trebui, după părerea mea, o să avem o discuție, momentan știți foarte bine, nu avem nici secretar de stat în cadrul Secretarii de Stat pentru Culte, dar eu acest lucru l-am propus mai devreme, văzând acest flux de muncitori, de musulmani care vin în România, și le-am propus, domnule, haideți să ne gândim să facem ceva. Mâine, poi, mâine, n-ar trebui să fie trasă la răspundere instituția muftiatului. Într-adevăr, n-am făcut o propunere scrisă, dar am discutat cu factori decizionali care trebuie să-și pună cuvântul, trebuie să facem ceva. Ce facem? Unde se vor duce să se roage acești musulmani? Ce trebuie să facem? Ce imam trebuie să aducem? De unde trebuie să-i aducem? Cine... Nu trebuie să fim... Sub cu influențe. Exact, exact. Nu trebuie să fie muftiatul doar, domne, gata, instituție, guvernul are o instituție. Nu, haideți să găsim soluții. De exemplu, nu știu dacă ați urmărit, a fost un județ unde au ieșit și au spus, domne, noi suntem 10.000. Statistic erau, nici 1.000 nu erau, erau 900 și ceva. Și, domne, noi vrem să construim moschee. Stai puțin. Cine ești tu ca și interlocutorul meu?
În primul rând, eu ca stat, ca și guvern, sau autoritatea locală, sau autoritatea care reprezintă guvernul în teritoriul, în județul respectiv, în teritoriu, trebuie să spun, domne, există o autoritate, o instituție care reprezintă comunitatea musulmană în fața noastră, în fața legiuitorului. Haideți să vorbim, să vină să discutăm cu acei lideri, azi sunt eu, mâine poate să fie altcineva, să vedem ce soluții găsim dacă voi spuneți că sunteți zeci de mii în orașul meu, în județul meu. Nu trebuie să ieșim să fabulăm, dar într-adevăr trebuie să ne gândim foarte serios și o spun și îmi cer scuze că mă repet, foarte serios, să facem o strategie a comunității musulmane pe viitor în România. Startul puțin l-am pierdut, încă nu este târziu. Se pot face multe lucruri dacă stăm să discutăm și să analizăm cu foarte mare atenție. Atenția, atenția, uite, nu m-am gândit și nu s-au gândit nici autoritățile. Deci acești muncitori care vor veni și vor crește tot mai mult, da? Da, pentru că economia, România... Pe lângă faptul că, nu știu, au nevoie de loc și trebuie locuințe, sunt musulmani, da? Și că ei trebuie într-un fel să... Să meargă să-și practice religia. Da, și ei n-au cum. Și unde se vor duce? Cine îi va îndruma? A, și foarte important, sub cui influență este? Măcar cine, dacă e sub influența noastră. Cine va... Nu e, acum, să nu se înțeleagă greșit. Nu, nu vreau să se înțeleagă greșit. Domnule, a venit muftiul la emisiunea maestrului și a vrut să fie autoritar. El vrea să controleze întreaga comunitate, să fie un fel de... Nu, dar el poate să vină sub influență radicalistă. Sau să dicteze absolut tot. Nu. Este vorba dacă avem o legislație și aici ar trebui să mai discutăm și asupra legislației. Dom'le, repet, sunt musulman, cred, iar socoteala o voi da în fața bunului Dumnezeu. Nu ar trebui să se să crească numărul lăcașilor de cult ca ciupercile după ploaie. Și când spun acest lucru, mi-asum ceea ce spun. Poate unii credincioși de ai mei care au o altă orientare o să zică muftiul a făcut o asemenea afirmație. Nu, nu contest să avem lăcașe de cult noi. Dar trebuie să le facem proporțional cu numărul credincioșilor pe care îi avem în zona respectivă. Repet, nu mă opun construirii lăcașurilor de cult. Dar, repet, când construiesc lăcașul de cult, trebuie să am imamul care să slujească și, bineînțeles, în funcție de necesitatea comunității. Din păcate, la noi există o legislație pe care o avem. Dom'le, face fiecare ce vrea. Nu. A trebuit să le punem într-o o rânduială, într-o ordine. Altfel, repet, nu o să ieșim la capăt. De nu să spuneți că azi vin muncitori musulmani, nu știu, la Bacău și la un moment dat vor să ridice o moschee. Și primarul le ridică sau cine? Cine o să le ridice? Păi, dar a fost cazul mai recent. Acum a fost un caz mai izolat. Nu vreau să dau numele acelui județ. Domne, și instituția care reprezintă guvernul în teritoriu, domne, trebuie să faceți... Stați puțin! Da, domnule, stați puțin. Statistică suntem, oficial. Nu suntem cum ați declarat voi. Câți muncitori mai avem? Câți îi știți voi? Mergem noi ca și instituția guvernului în teritoriu. Mergem noi ca și primărie în municipiul respectiv. Știm societățile. Câți îi aduce? Dintre care câți sunt musulmani? Facem o statistică, o evaluare. Cu ce putem să venim în sprijinul acestor enoriași, acestor musulmani? Haideți vorbim cu autoritatea, cu muftiatul. Uitați, domnule, în județul nostru avem un număr de oficial sunt atâți, iar atâția sunt muncitori. Acest număr poate să mai crească. Ce au ei acum ca și lăcași de cult nu este suficient sau este suficient. Imamul pe care l-au. Înțelegeți noastră? Trebuie să există. Da, mă înțeleg. Deci, după din experiența noastră, ei vin, crește numărul, vin radicalizați, vin credincioși sau... Dumnezeu știe cum vin. Dumnezeu știe cum vin. Dar noi, ca să-i menținem... Aveți dreptate, da, la ora actuală... Ca să menținem acest model pe care noi l-am format. Nu el l-am format, da, Iusuf Murat. Recunoașterea statului român. Comunitatea musulmană tradițională a format acest model de conviețuire interetnic și interreligios cu care noi ne mândrim ca și țară și îl promovăm peste tot în Occident. Pentru că și, vă spun, și Occidentul se miră. Cum la voi... Vă înțelegeți cum nu există conflicte interreligioase. Noi n-am avut și nu o să avem. Atâta timp cât... Și nici cercuri radicale. Și nici cercuri radicale. Mai izolate le ținem sub control. Știm cine și cum sunt. Acționăm cum trebuie. Este foarte important
mesajul pe care îl transmitem către enoriași, v-am spus... Influența, știu, e și în Franța este acest problem. Islam pur neinterpretat. Da. Pentru că dacă venim cu islamul interpretat după o anumită ideologie, după o anumită influență din exterior, vom pierde controlul. În Franța a fost o mare problemă că în pușcării ei se radicalizau. Da, noi avem acum imam, mergem la... Da, acolo suntem... Da, acolo la ei, adică găseau... Da. Aici. Deci dumneavoastră spuneți că foarte important este cine influențează și de aia este important să ținem, să știm și noi cei care vor veni, că vin, crește numărul, e normal. Da. Eu consider în felul următor, așa o văd, o să stăm de vorbă cu factorii decizionali, un dialog între Muftiatul Cultului Musulman, Secretariatul de Stat pentru Culte, care este organul care ține legătura cu, și autoritățile locale. Din fiecare județ în parte. Să vedem, să găsim soluții. Deci putem spune că ne confruntăm și cu o problemă a răspândirilor pe județe. Bineînțeles. Până acum era Dobrogea. Dobrogea era București, erau centrele universitare, vă spuneam de... Așa, pe când acum o să ne trezim și la Suceava și la Vaslui. Oricum, erau, dar erau mai puțin. Dar acum, fiind forța de muncă mai ieftină din țările asiatice, o să vină peste tot. Ce facem? Iarăși, o să avem nevoie de locuri de înhumare. Ei sunt muncitori, nu au posibilități financiare familiilor. O să-i trimită într-un stat islamic, o să le vină foarte greu. Trebuie să, repet, am un proiect. Trebuie să organizăm cimitire zonale. Zona Moldovei, zona Transilvania, avem la Timișoara. Înțelegeți dumneavoastră? Da, am înțeles. E deja o problemă dumneavoastră. Administrativă. Extraordinară, pentru că e un fenomen pe care... Am pierdut startul. Și sperăm ca autoritățile, forurile decizionale să ia în serios această... Eu nu văd ca o problemă această situație. Poate să fie. Nu, crește. Această situație să o ia în serios și să discutăm. Dom'le, ce putem să facem? Discutăm și cu celelalte ONG-uri care au activități religioase. Dom'le, ce facem? Uitați, aici suntem noi. Cum vă putem ajuta? Repet, nu totul sub control. Să nu se înțeleagă, dom'le. Extraordinar ce spune dumneavoastră, pentru că, de fapt, sunt oameni dezrădăcinați. E greu de presupus că se radicalizează un musulman de la noastră din Dobrogea și unul care a venit aici e dezrădăcinat și automat caută radicalizarea, sau nu? Sau poate el vine de acolo radicalizat, iar noi aici, prin predicile pe care le vom ține, trebuie să-i schimbăm ideile. Trebuie să spunem, șeihul tău, imamul tău de acolo sau muftiul tău te-a învățat greșit. Am înțeles. Uite aici noi cum suntem. Uite, eu aici stau de vorbă, dau noroc cu o doamnă creștină, nu mi se strică abluțiunea. Vezi, la tine e puțin interpretabil acolo. Eu pot să stau. De exemplu, noi nu suntem o țară islamică. Eu pot să stau pot să intru într-un restaurant, să mănânc într-un restaurant unde se servesc băuturi alcoolice. Dar vezi, nu consum. Respect religia mea, dar aici suntem într-o țară nemusulmană. Populația majoritară nu este musulmană și unde avem anumite facilități. Frate, de exemplu, încercăm să găsim într-adevăr carne halal. În cazul în care nu găsim carne halal, vedem de unde ne aprovizionăm. Pentru că sunt anumite permisiuni în islam. Înțelegeți noastră? Iar ei când vin de acolo, ei zic, nu, așa nu, sunt anumite... Dar am văzut, acesta este ce interzice, sunt musulmani care nu ating... Mâna femeii, n-am înțeles. Eu o școală, de exemplu, dacă am abluțiune și dau... Ce e abluțiune? La spălat? De spălare, înainte de a face ritualul. O școală și dau noroc cu o doamnă și vreau să mă duc la rugăciune și am abluțiune, mi se strică abluțiunea. E o interpretare, unei relatări. E vorba de... E o chestiune tehnică teologică, iertați-mă că vă am întreb. Am înțeles. Dar eu de ce v-am dat acest exemplu? Noi în România vedem altfel. Dar școala ta de punere, de practică a islamului rămâne, dar uite noi ce facem aici. Uite noi cum procedăm. Asta nu înseamnă, o să fie telespectatori de dumneavoastră, cei care rog, domnule, dar tătarii turci stau cu alcool în față. E păcatul fiecăruia. Repet, noi vom da socoteală în fața bunului Dumnezeu. Fiecare răspunde de păcatele lui. Da, noastră sunteți suniți. Vă dau un exemplu că am fost în Iran, șiiți, și venind cu
avionul din provincie la Teheran, a nimerit lângă o doamnă, nu, și care a cerut stewardese să nu stea lângă mine. De ce? Vedeți, noastră, aici este interpretarea. De ce? A zis că nefiind soții ei, n-are voie să stea lângă mine. Dar nu voia ea. Da, ea nu voia. Există chiar? Da, există asemenea aspecte, dar nu la noi. Am înțeles. Apropo de asta, de ce la noi nu vedem ca în Occident cu veșmânt? Acolo, vedeți, noastră, este partea interpretabilă a islamului. Deci nu e... Nu e, e partea interpretabilă. E partea care ține de cutuma zonei respective, de cutuma țării respective. Da, într-o călătorie e bine să mergi cu soțul, dar ce faci? Acum, exact ce vă spuneam, vorbim de religia islamică universală. Da. Dumneavoastră, ca și creștini, cum ați perceput? Păi vine musulmanca, ei vorbesc, liderii lor vorbesc de religia lor că este universală și nu mă las în avion, doar ce pot să-i fac în avion că stau jumătate de oră sau o oră? Înțelegi? Mă iertați-mă că vorbesc da, așa. Mă înțeleg, nu ca să înțeleagă cei care ne urmăresc. Păi cum pot să mai vorbesc eu? Păi da, domnule, e haram să stea un bărbat dacă nu-i soțul. Păi da, domnule, dar e avion. E haram? Da, păcat, haram, aha, nepermis. Păi da, dar e public. Da, da, nu stă într-o încăpere cum stăm noi aici să nu ne vadă nimeni, dar cu totul și aici avem camere. Vedeți, noastră, aceasta este partea cea mai sensibilă de interpretare. Am înțeles. De aceea, iertați-mă că vă întreb, de aceea trebuie să fim foarte atenți la felul cum este interpretat islamul. Și cel care vine. Și cel care vine, cum a perceput. Pentru că el dacă vine cu concepția aceasta, ce facem noi? Noi trebuie să-i spunem. Trebuie să venim noi ca teologi, adică noi trebuie să venim cu contraargumente ca să-i spunem, domnule, stai puțin, dar nu e așa. E totul public. Deci eu pot să stau de vorbă cu o femeie într-un loc public, pentru că e deschis. Nu e un loc închis, mai ales sunteți în avion. După părerea mea, atitudinea doamnei, și îmi cer scuze, față, nu contează țara. Eu arăt că era... Nu contează țara, indiferent. Atitudinea doamnei este una nepoliticoasă, neconformă cu islamul. Da. De ce nu vedem în România, ca în Occident, femei înveșmântate? Cum se numește înveșmântate? Hijab sau burca. De ce nu? Sunt și la noi cu hijab. Nu prea am văzut. Sunt mai puține. Vedeți, dumneavoastră... Care înseamnă un minim baticul. Da, baticul. Vedeți, dumneavoastră, am încercat să explic de la bun început. Credința în bunul Dumnezeu este în sufletul fiecăruia. Care nu contează. Acest vășmânt sau hijabul, da, este un verset. O să zic că cei care ne urmăresc spre noi, domnule, dar muftiul încalcă un verset, nu dă... Da, există un verset care spune de sus până jos să fie acoperite. Dar ce înțelegem? Depinde cum îl interpretăm. Problema este în felul următor. Noi le spunem, datoria noastră este să transmitem mesajul din Coran, iar ei cum concep. Dar părerea mea și o mențin este în felul următor. Credința în bunul Dumnezeu este în sufletul fiecăruia, nu poate să fie măsurată, nu poate să fie controlată de absolut nimeni. Legătura dintre mine și între mine și Dumnezeu nu se poate implica nimeni, indiferent de statutul pe care îl are. Baticul, deci eu am fost când am aterizat în Iran, deodată... Toate și-au pus baticul. Nu, da. Ați văzut și noastră? Da, deci, ceva de... Lasă stewardesele care erau până atunci. E foarte interesant, până atunci erau îmbrăcate. Dacă suntem musulmani, de ce nu avem baticul și într-o țară occidentală, de unde venim, sau într-o țară creștină? Sau, eu, de exemplu, am fost și eu în Iran, da? Am călătorit prin Turcia, înainte de aterizare, când toate doamnele și-au pus baticul. Stați puțin, vedeți dumneavoastră. Păi mie mi-este frică de către legislația din țara respectivă sau de către Dumnezeu? Da, corect, așa e, da. Vedeți dumneavoastră? Dar de ce e obligatorie acoperirea părului? Este un verset pe care nu trebuie să-l nege niciun credincios musulman, da? Care este deja în Coran. Este în Coran, care spune în felul următor. În arabă, iudnine aleihne mingela bibihin. Adică, de sus până jos, puneți-vă ceva, acoperiți-vă. Dar de ce? Istoricește, nu așa. Femeile nu trebuie să-și arate părțile celelalte ca să pentru a nu se duce ispiti. Pentru a nu ispiti partea masculină. Uh-huh. Și a le ține în secret.
Dar am înțeles că este pentru și, soțul, este pentru și o chestiune de egalitate, că având același veșmânt, nu e o diferență socială, nu-i așa? Veșmântul depinde. Acum, egalitatea, oricum există egalitate între femei și bărbați între sexe. Nu, e vorba între femei, adică una are, e ca la uniformă. Nu poți să-ți dai seama că una este nevastă de șeic și una dacă e aceeași. Domnul Chisoi, dacă stăm să analizăm cu atenție și să fim foarte sinceri față de telespectatorii noastre, la ora actuală și la cele veșminte se vede care este soția unei persoane cu status social. După felul cum se îmbracă, au apărut și în veșmintele noastre anumite, cum sunt la noi, haine de firme și așa mai departe, din păcate. Ah, deci îți dai seama dacă e deci, cum să vă spun, modestia aceasta nu se mai poate regăsi în veșmintele noastre. După părerea mea, credința rămâne în... Maximum este de radicalism este acoperirea feței. E la șiiți sau la sunniți? Nu e... Tot de interpretare. Deci, e vorba de interpretare și... Deci, dar nu spune nicăieri. Spune gură. Doar acoperiți-vă. Da, da, de da. Sus până jos. Nu spune acoperem gura. Da. Vedeți, noastră, totul e la interpretare. Am înțeles. Și nu e vorba că există la șiiți sau există la suniți. Este vorba de felul cum concepe fiecare musulman, felul cum a fost el educat de către, din familie sau de către... În România e permis cu mai multe neveste? Nu. Interzice legea. Interzice legea și, vedeți, noastră, este foarte greu să... practici versetul din Coran care spune că ai voie să te căsătorești până la 4 soții. Da? Așa spune în Coran, versetul care spune chiar foarte clar, vestulate veruba, adică 3-4. Sunt anumite criterii. În primul rând, de ce au fost aceste versete pe timpul respectiv? Erau foarte multe războaie, femeile rămâneau văduve, ele care să nu, ele ca să nu o ia pe o cale greșită, le permitea... Nu m-am gândit că asta era motivul. Nu, vă spun. Da, dar spune, povestesc. Din punct de vedere istoric al islamului. De aceea vă spun, iarăși, după aceea, tu, ca și persoană, trebuie să ai un status social ca să poți să întreții aceste femei într-un mod egal. Repet, într-un mod egal. Trebuie să fii tot așa, într-un mod egal, să poți să ții la ele. Eu nu cred că există vreun om la ora actuală ca să poată să respecte în totalitate aceste criterii pe care le are în ceea ce privește căsătoria cu mai multe... Da, istoric așa este, murind bărbații... La războaie, și atunci, în felul femeile acest... ca să nu ia pe cale greșită, li se permitea, adică bărbaților, dar și aici, iarăși, o femeie, ca, de exemplu, soția ta, avea probleme, nu putea să-ți dăruiască un copil cu acordul soției. Deci, vă spun, sunt mai multe criterii, sunt mai multe aspecte. Iar, gata, islamul e o religie, că mai sunt, am și eu prieteni, domne, mai în glumă. Da, păi gata, ne facem de mâine musulman și... Avem, dar ești obligat prin credință să le te ocupi de fiecare. Într-un mod egal, ceea ce... E greu. E foarte greu. Da. Și financiar, și sentimental, e foarte greu. Știu, văd că sunteți și un bun cunoscător al istoriei. Dacă putem să-mi explicați de punct de vedere istoric. La evrei știu de ce, cum e carnea de porc. Spuneți-mi, de ce era interzis alcoolul? Are o legătură cu istoria? Alcoolul a fost interzis în 3 etape în islam. Da. În 3 etape și după aceea, după a treia etapă a venit interdicția totală. Știți foarte bine, se consuma, se țineau aceste discuții. Începeau certuri, după aceea erau deranjate soțiile când se duceau acasă. Pentru că așa s-a interzis. După aceea nu mai veniți când sunteți în stare de ebrietate la slujbă, pentru că deranjați pe cei din jurul vostru. Toate aceste 3 etape, din punct de vedere istoric, când s-a interzis alcoolul, s-a gândit la omul respectiv și la felul cum interacționează el cu cei din jurul lui.
Da, de fapt era o chestiune de civilizare exact. A unor triburi. Exact, de felul cum interacționa el cu cei din jurul lui. Pentru că știți foarte bine, se cultiva foarte mult, foarte mult struguri în peninsula arabă. Da, înțeles. Și după aceea vine profetul cu Muhammed, pacea și binecuvântarea lui, el a fi asupra lui, cu o relatare prin care a spus cel care deci cel care cară strugurii și strânge pentru să se facă alcool, pentru că certuri au apărut discuții în familii, și cel care cară alcoolul, și toate sunt păcate. Și abluțiunea ținea tot de o civilizație. Abluțiunea ține deci de înainte de a intra în moschee. De partea de curățenie. Deci da. Profetul tot într-o reflectă altă, tot o chestiune istorică. Tot exact. Spune curățenia face parte din credință. Așa ne spune profetul. Era o formulă prin care civilizau niște triburi. Civilizau niște triburi și îndemnau. Și foarte bine că atunci metodele de curățenie nu erau ca acum. Avem duș, condiții moderne. Spune foarte clar, vrei să fii credincios, trebuie să fii curat. În izafetul minel iman. Curățenia face parte din credință. Așa spune profetul. Așa se spune că de ce în fața fiecărei moschei sunt acele cișmele de spălare rituală. Abluțiunea se numește? Da, abluțiunea rituală. Există o abluțiune minoră care se face de fiecare dată înainte de a începe slujba. Da? Da. Și există o abluțiunea majoră, gusul, cum spunem noi, cea care trebuie să o ai tot timpul. Și de aia trebuie să și intri desculți. Desculți sunt fără pantofi. De adică, ce? Pentru că cu încălțămintea aceasta eu pot să merg peste tot și deci e vorba de sănătatea mea. Da, ați explicat foarte bine pentru că erau foarte multe chestiuni de pentru că eu când mă posternez cu încălțămintea asta umblând peste tot. Am înțeles că se prosternează, da? De aia și purtau turcii fest, mai țineți minte? Bine, fest, la posternare oricum trebuie să-ți atingă Nu, dar nu puteai să pui șapcă. Pardon, nu m-am gândit că de asta, dacă intri încălțată, te prostene și atingi cu fruntea. E vorba de curățenie, îi murdărești locul unde se roagă celălalt credincios. De aceea, la noi, curățenia face parte din credință, este baza înainte de a începe rugăciunea, înainte de a începe ritualul de rugăciune. Cei care țin, imamul țin o cuvântare, nu-i așa, la sfârșit? Se ține... Vinerea. Vinerea se ține o predică la început, după aceea, la început... Predică. Are voie să facă politică? Nu. Dar a fost folosite în multe din stări. Păcate, da, au fost. Sunt și în anumite țări islamice. De ele sunt controlate de stat sau nu? Nu ar trebui să fie controlate, dar din păcate sunt anumite... Deci, o sursă de politizare este predica, nu-i așa? Din păcate, realist să fim, da, dar nu ar trebui, repet, nu este în concordanță, pentru că ce înseamnă predica? Înseamnă să-i explici musulmanului despre religia ta. Da, ca și la noi. Da, ca și la dumneavoastră, la orice altă religie monoteistă. Nu trebuie să spui că liderul, președintele X, să-l preaslăvești în moschee, îl preaslăvim, îl preamărim pe bunul Dumnezeu și pe profet. Îi aduce mulțumiri. Atât. Nu toți, aici e diferența. Toți oamenii sunt egali în fața lui Dumnezeu. Al noastră n-aveți ca în biserica creștină și acum pentru conducătorii noștri? Pentru că conducătorii ne rugăm pentru pace. Dar nu pentru conducătorul statului. Ne rugăm pentru țară în general. De exemplu, noi ca musulmani din România ne rugăm pentru România. Da, ne rugăm la Dumnezeu să oferească de... De ce nu aveți imagini? De exemplu, am văzut un serial despre Omar, unde Mahomet nu apare niciodată. Păi, dar nu dar de care explicația istorică dumneavoastră? Deci, vedeți dumneavoastră, la noi nu există moschele sunt simple, nu avem picturi. Avem doar inscripționate numele lui Allah și al profetului, doar atât. Nu avem imagini. Noi nu credem în așa ceva. Noi credem în partea de în simplitatea religiei noastre. Așa este ea de fapt. Noi nu trebuie să ne rugăm să credem în Muhammed văzându-l într-o pictură.
Nu, noi trebuie să ne limităm. Adică fapt crezi mult mai mult când nu vezi, când nu-l vezi, că ți-l imaginezi fiecare. Nu trebuie să, tu trebuie să ți-l imaginezi în mintea ta, așa cum ți-l imaginezi tu. Dar nu trebuie să-l imaginezi pe profetul Muhammed. Tu trebuie să te rogi, vedeți noastră, direct la Dumnezeu. V-am spus și la început. Da. Nu, nici profetul nu se bagă. Noi ne rugăm să fim acceptați, ca rugăciunile noastre să fie acceptate de către Bunul Dumnezeu. Nu ne rugăm ca rugăciunile noastre să fie acceptate de către profetul Muhammed. De ce? Pentru că profetul Muhammed spune în felul următor, de fapt e verset. Și eu sunt om ca și voi, iar diferența dintre mine și voi, oamenii, este că eu am primit revelația. Deci el nu ne iartă nouă greșelile, deci profetul. N-ar face parte cum ar veni la noi Iisus din. El nu ne iartă nouă greșelile. Numai Allah. Numai Allah ne iartă greșelile. Noi ne rugăm ca și greșelile noastre să fie iertate doar de către Creatorul divin, de către Dumnezeu. El este Creatorul nostru divin. Profetul Muhammed, pace și binecuvântarea lui Allah fie asupra lui, este doar cel care ne-a adus mesajul divin și ne-a răspândit în rândul oamenilor. Este un om ca și noi, așa cum se spune, și așa cum este și acceptat, doar că a primit revelația. Spuneți-mi, șaria este legislația pe bază de Coran. Da, legislația islamică. Legislația islamică și care are la bază Coranul. Dar sunt relatările profetului. Hadisurile sunt faptele profetului, relatările profetului. V-am spus, ca și argument, când dai un verdict, trebuie să ai un verset din Coran, da? Legat de acea faptă. Dacă nu găsești acel verset, trebuie să mergi la hadis, să cauți la relatările profetului, dacă profetul a vorbit despre așa ceva în relatările sale. Dacă nu te duci la consensul învățaților, da? Și apoi la comparație. La comparație. Și dintre astea toate trebuie să scoți, măcar să găsești o chestiune care este legată de acea faptă ca să poți să dai verdict. Bun. Pe vremuri era cadiu, da? Da. Acum mai în România nu e. Acum vă supuneți legislației laice, că așa este firesc. Da. În alte țări, în ce măsură a pătruns șaria? A devenit religie? Cum a devenit? Sunt țări care nu vreau să... Iranie, nu e. Sunt țări care se... În legislația lor a intrat elemente... De șeria, da. Care spun că sunt... sunt orânduite după șeria. Adică toate verdictele se dau conform șeriei. Este o chestiune interpretabilă și n-aș dori să intru în acest subiect. În ce măsură într-o legislație a unui stat de drept modern trebuie să intre și ceva? Deci aveți ceva, o prevedere în șeria care ține de lumea de azi? Nu, doar un singur lucru pot spune. Noi ca și musulmani trebuie să respectăm legislația țării în care trăim. Da. Dar și în șeria sunt anumite elemente. Păi nu, dar așa ne îndeamnă pe noi. Dar nu, eu spuneam în general. Nu era chiar cadiu, nu știu dacă chiar așa după o legislație, să zicem, cruntă, sălbatică. Nu, dar vedeți noastră, partea aceasta de a înțelege problemele celui de lângă tine este foarte importantă și după care să dai verdictul. Nu trebuie să iei, iertați-mă de exprimare, să tai și să spânzuri tu absolut tot. Înțeles. Trebuie să fii foarte echilibrat, să studiezi cu foarte mare atenție problema respectivă, să te uiți ca și argumente, să iei acele argumente pe care vi le-am menționat, după care să te duci și să vezi, să dai verdictul. Dar, bineînțeles, la ora actuală, ceea ce îi sfătuim și ceea ce îi îndrum pe credincioși și musulmani, în primul rând, ei trebuie să respecte legislația țării noastre pentru musulmani din România. De ce oameni bogați aveți? Nu acum, în România, după 90. Bogați musulmani. Sunt care oameni... Care sunt, cum să zic, practicanți. Sunt oameni, avem în comunitatea musulmană oameni foarte bine înstăriți, care au posibilități financiare. Mai sunt care, în afară de faptul că merg la moschee, au covorașul? Păi da, se merge la moschee și cu covorașul lor, vedeți noastră... Da, am înțeles că au unii în birou.
Da, unii fac, e foarte important să faci rugăciunea într-un loc curat. Vorbeam de aia e covoraș. Covorașul acela, vedeți noastră, eu acum, iertați-mă, nu, da, ca și exemplu, îl dau, da? E timpul slujbei. Eu, ca să nu treacă acest timp, da? Să-mi scap ora de slujbă, vorbesc de cele 5 slujbe pe zi, am găsit locația dumneavoastră, am covorașul, nu mai spăl, nu mai curăț absolut nimica, m-am spălat, mi-am luat abluțiunea minoră, iertați-mă, înainte de ritual, am întins covorașul, mi l-am orientat către Meca și... Deci covorașul asigură curățenie acum. Pentru că este... Nu știam de ce. Da, deci covorașul nu e ca o chestiune, domnule, e un... Nu un fel de mini-moschee. Nu, este un loc unde poți să rogi. Unde e curat. Unde e curat. El asigură curățenia. El asigură curățenia, pentru că, repet, noi, unde ne rugăm... Dar de ce sunteți așa obsedați de curățenie? Pentru că religie care... Nu, v-am spus, curățenia face parte din credință. Dar acum voi explicați istoric. E o relatare a profetului și noi trebuie să urmăm aceste relatări. Da, o explicație istorică trebuie să aibă. Probabil că erau triburi din deșert. Există o explicație istorică. Noi ca și comunitate, cel puțin comunitatea musulmană, cea tradițională din România, ține foarte mult la curățenie. Ah, interesant, da, așa. Noi ținem foarte mult la curățenie. Noi nu ne rugăm, de exemplu, am mâncat aici și imediat ne rugăm. Noi întâi am mâncat, dacă sunt frimitori, au căzut frimitori, facem curățenie, măturăm absolut tot și după aceea ne rugăm. Da. Haideți să mai avem puțin, spuneți-mi tărășenia cu, cum îi ziceați, Marea Moschee, cu moschia de la București, vă las să povestiți. Da. Da. Vedeți, noastră... Se mai face? Nu se mai zice, face, pentru că nu mai avem nici terenul, am avut anumite criterii când l-am preluat, acum nu mai există așa ceva. Din păcate, am fost înțeles greșit. Poate și eu am greșit la rândul meu când am prezentat această problemă. Iarăși, ca și peste tot, a intervenit și puțin politicul. Liderii politici din perioada respectivă au dezinformat, într-un fel, opinia publică. Mai puțin, mai mult sau mai puțin, e de discutat. Revenind la care a fost dorința noastră când, de a construi această moschee, nu mega moschee, era o moschee într-o capitală europeană. Noi aveam o moschee, vă spuneam de aceste lăcașuri de cult care există în București. Dumneavoastră, aveți moschee în București? Noi avem, care este sub egida muftiatului, avem doar una singură. Dumneavoastră știți câte lăcașuri de cult sunt în București? Creștine. Musulmane. Musulmane, câte? Sunt peste 16 lăcașuri de cult. Păi nu sunt ale noastre? Nu sunt ale noastre. Ce, sunt proprietate private? Ce? Sunt sub egida anumitor ONG-uri. Avem o legătură cu ele, lucrăm cu ei. Între, dar ale muftiatului, sub egida muftiatului nu sunt. Ce ne doream, de fapt? Una a muftiatului, foarte. Una încăpătoare, da? Acolo unde avem imam tătar, turc, arab, de orice etnie, care va predica pentru toate etniile, dar un lăcaș de cult unde se adună toți musulmanii, pentru că vorbim de unitate în islam. Da, știu. Înțelegeți dumneavoastră? Vorbim de, dacă vreți să folosesc anumit termen... Vreau să spun dedicația de obicei, păcat și să povestiți. Da, ca să nu... De umma, vorbim de un singur umma. Da. Înțelegeți dumneavoastră? Iar acel lăcaș de cult, eu îl vedeam ca o unitate în rândul musulmanilor, indiferent, nu mai vorbeam de moschia lui X, moschia Y, moschia nu știu cărei fundații. Tuturor. Moschia tuturor. Noi nu trebuie să dăm denumiri. Noi, vedeți, nu trebuie să ne dezbinăm. În Coranul ce sunt există un verset care spune uniți-vă în religie islamică numele lui Allah, ce atesimul bihablillahi jemian, uniți-vă toți în religia islamică și nu vă dezbinați. Da, și până la urmă terenul nu mai e al nimănui? Terenul nu mai este al nostru, nu mai este al nimănui. Ar mai fi șanse? Intenția noastră a fost a fost înțeleasă greșit de la început. Nu închideam nicio altă moschee din... Bun, e terminat subiectul? Este un subiect închis, după părerea mea, și va rămâne un subiect închis. Important este ca, începând de, să spunem, de mâine, să ne focusăm pe celelalte județe din România, să ne focusăm cum le vom oferi asistență religioasă
musulmanilor care vor veni ca și forță de muncă în România. Mulțumesc, ca de obicei trebuie să dau o carte cu dedicație, și această o carte de istorie, că știu că vă sunteți preocupat. Eu vă mulțumesc foarte mult și eu voi studia cu mare atenție. Mulțumesc și eu, care mă preocupă, m-am luminat asupra multor lucruri. Rămâne această chestiune că trebuie să ne vă preocupe și statul român de musulmanii care vin. Mulțumesc, stimați telespectatori, ne revedem marțea viitoare. Și eu vă mulțumesc, o seară frumoasă.